2009 devin exploratori ai spațiului cosmic. Ei aleg să viziteze planetele Sistemului Solar în ordinea depărtării acestora de Soare. Fac o singură excepție, planeta Pământ, pe care o lasă la final, probabil ca să fie mai aproape atunci când începe școala. Elevii descoperă informații interesante despre fiecare planetă în texte informative, care sunt susținute cu fotografii reale, făcând astfel învățarea completă. Deși aventurile celor 3 sunt legate de spațiul cosmic, ei se intersectează în cele 8 călătorii și cu alte domenii de cunoaștere, de exemplu mitologia greacă și romană sau educația ecologică.